Salut, sunt Roxandra de la Diablos Computer și astăzi voi face o scurtă prezentare a laptopului Fujitsu Siemens Livebook P770. P770 este un laptop cu dimensiuni reduse, ușor de transportat, cu o greutate de doar 1,4 kg. Carcasa este alcătuită din plastic, cu o ușoară întăritură de magneziu în lowercase. Tastele, datorită dimensiunii reduse ale laptopului, sunt destul de micuțe și dificil de utilizat de către cei cu degete mai măricele. Cu puțin exercițiu și vivacitate, însă în timp tastele pot ajunge să fie destul de prietenoase. Display-ul de doar 12.1 inch wide are o rezoluție de maxim 1280 cu 800 pixeli. Avem și o cameră web integrată aici de 2 megapixeli. Sub touchpad-ul laptopului găsim și un cititor de amprentă, aici mai exact, foarte agreat de cei care doresc o securitate mai ridicată asupra laptopului pe care lucrează. Procesorul acestui laptop este un i7-660U, un procesor din prima generație. Acesta este un procesor ultra low voltage, mai pe limba noastră să zicem, are un consum foarte mic de curent. Datorită consumului redus de curent al procesorului, autonomia bateriei poate ajunge până la 7 ore. Frecvența procesorului este de 1.33 GHz și poate urca cu un turbo boost până la maxim 2.4 GHz. Placa video este Intel HD Graphics și este integrată în procesor. Ca și memorie RAM, suportă DIMM-uri DDR3 până la un maxim de 8 GB. Surprinzător, dimensiuni reduse, acest laptop este dotat și cu un DVD writer, care vine în ajutorul celor care încă mai folosesc CD-uri și DVD-uri. Conectori, lângă DVD writer avem și un SD card reader, un USB și, bineînțeles, o placă de rețea. În partea stângă găsim mufa alimentatorului, bineînțeles, VGA și HDMI, avem pentru extern, pentru un video extern, încă două USB-uri, microfon și căști. Cam atât despre acest laptop, până data viitoare. Pa, pa!